Pentru că eu cred că despre asta este vorba atunci când călătorești, să parcurgi și să simți. Și să mergem unde mi-am dorit să merg din 2020. Deci eu mi-am dorit să vin în Thailanda pentru Chiang Rai, pentru Templul Alb. Asta mi-am dorit eu. Nu am avut altă pasiune. Nu mi-am dorit să merg la plajă. Nu mi-am dorit să văd elefanții, deși au fost fabuloși. Mi-am dorit să văd Templul Alb. Și astăzi, în ce dată suntem? 4 ianuarie. 4 ianuarie 2024, 4 ani mai târziu, reușesc să-mi îndeplinesc visul pe care îl aveam încă dinainte de a mă apuca de călătorit. Aproape 8.000 de kilometri parcurși prin intermediul a 3 avioane, un taxi de 3 ore și foarte multă oboseală. Am ajuns în locul în care mi-am dorit întotdeauna să merg. Și sunt foarte emoționată și voiam să vă arăt aceste momente în care sunt cu adevărat emoționată. Pentru că eu cred că despre asta este vorba atunci când călătorești, să parcurgi și să simți și să vizitezi ceea ce ți-ai dorit să vizitezi. Aici nu este vorba despre religie, nu este vorba despre faptul că ei sunt budiști și eu sunt creștină. Este vorba despre un loc pe care mi-am dorit să-l văd în 2020, la care m-am uitat pe Pinterest din toate unghiurile. L-am căutat pe YouTube pentru că nu venea să cred că este real. Și acum mă simt emoționată pentru că sunt aici, tocmai pentru că mi-am dorit atât de mult să am posibilitatea să văd, din punctul meu de vedere, ceea ce este poate chiar o minune a lumii. Nu am văzut niciodată și nu m-am gândit la o poveste mai frumoasă ca cea a arhitecturii acestui templu, pe care îl respect din punct de vedere arhitectural. Și mă bucur că mă aflu aici, chiar dacă îmi tremură vocea și sunt așa de emoționată. Să începem să îl descoperim și poate îmi revin și eu și nu mai plâng. Intrarea în acest loc costă doar 12 lei, 100 de baht. Vă vine să credeți că atât costă intrarea în această minunăție. Templul Wat Rong Khun, cunoscut și sub numele de Templul Alb din Chiang Rai, este un loc în care imaginația nu are limite. Haideți să călătorim puțin în timp, în urmă cu nici 3 decenii. Ne aflăm în anul 1997, iar aici, în Chiang Rai, în nordul Thailandei, începe povestea unui om cu o viziune mai mare decât ar putea cuvintele cuprinde. Artistul, datorită căruia ne minunăm astăzi, de măreția Templului Alb și al cărui nume îl puteți vedea afișat pe ecran, s-a apucat să construiască Templul Alb din proprii săi bani ca să fie sigur că nu îi va fi nicicum îngrădită viziunea. Un proiect amplu, ambițios, care este încă în construcție și se preconizează că va fi gata poate în 2070. Autorul nu este hotărât, dar și-a propus să nu se grăbească. Albul acesta strălucitor al templului simbolizează puritatea lui Buddha și, în general, iluminarea. Dar în spatele frumuseții reci și netede se ascunde o întreagă rețea de mesaje simbolice. Structura principală a templului este plină de elemente care îți iau ochii, de la mozaicurile din oglinzi care strălucesc în soare, până la structurile complicate care reprezintă karma, moartea și renașterea. Înainte să pășești cu curaj pe podul spre templu, ești întâmpinat de o mare de mâini care se ridică disperate din pământ. Dar dacă te uiți atent în jurul acestor mâini, vei vedea ceva și mai terifiant. Monștri, creaturi grotesce care par să supravegheze acest spectacol al suferinței. Aceste figuri demonice simbolizează părțile cele mai întunecate ale existenței umane. Păcatele, iluziile și lăcomia care ne înlănțuie în ciclul nesfârșit al reîncarnării. Mâinile ridicate spre cer sunt poate cel mai tulburător element al templului. Sute de mâini se întind disperate spre trecătorii podului, cerșind eliberare. Unele mâini par să se agațe de aer, în timp ce altele chiar de vizitatori. Aceste mâini reprezintă oamenii pierduți în suferință, incapabili să se elibereze din capcanele propriilor dorințe și păcate. Traversarea podului peste aceste mâini este de fapt o metaforă pentru depășirea suferințelor și iluziei, o trecere simbolică de la lumea materială la cea spirituală. Trebuie să lași în urmă tot ce este efemer și superficial pentru a ajunge la Templul Alb.
Podul alb leagă lumea materială, reprezentată sub forma mâinilor și monștrilor, de Nirvana. Acest pod nu este foarte lung, dar simbolismul său este profund. Nu există cale de întoarcere odată ce ai pus piciorul pe el. În simbolistica budistă, podul reprezintă trecerea de la samsara, care este ciclul nesfârșit al vieții, morții și reîncarnării, la Nirvana, eliberarea de acest ciclu. Dar atenție, la capătul podului nu te așteaptă doar liniștea și frumusețea, ci și doi paznici fioroși, moartea și Rahul, figuri mitologice care au rolul de a te proteja de tine însuți. Ei sunt aici să te avertizeze că drumul spre iluminare nu este unul ușor. Pe de o parte, moartea îți amintește de natura efemeră a vieții, iar pe de altă parte, Rahul este o figură mitică cunoscută pentru foamea nesfârșită. Simbolizează dorințele care nu pot fi niciodată satisfăcute oricât ai încerca. Acești doi protectori păzesc templul alb de monștri și suflete căzute în păcat. Prin traversarea acestui pod, lași în urmă toate iluziile lumești și pășești pe drumul către iluminare. Este un drum al purificării, iar odată ce ai ajuns la capătul său, poți intra în templul alb, simbolul purității supreme și al păcii interioare, Nirvana. Când ajungi într-un final, în interiorul templului, contrastul dintre exterior și interior este absolut izbitor. Pe pereții portocalii ai templului poți găsi picturi care surprind imagini din cultura pop. De la Neo din Matrix până la Spider-Man sau Superman, găsești de toate. Cum s-a ajuns la asta? Ei bine, artistul a spus că aceste personaje simbolizează războiul dintre bine și rău în era modernă, așa că practic eroii tăi din filme au fost recrutați în lupta pentru iluminare spirituală. Un alt detaliu interesant este că în curtea templului alb tronează un alt templu mai mic, dar de un contrast izbitor, templul auriu. Deși strălucește ca soarele și te atrage ca un magnet, aici vine partea interesantă. Nu are nimic de a face cu iluminarea spirituală. Dimpotrivă, acest templu auriu reprezintă tot ceea ce este iluzoriu și trecător în viață. Simbolizează lumea materială, plină de bogăție, dorințe și tentații. Da, ați ghicit, exact aceleași tentații de care trebuie să scăpăm pentru a traversa podul cu mâinile în agonie de-a dreapta și de-a stânga sa. Ca o satiră, templul auriu nu este destinat rugăciunilor sau meditației, ci este pentru toalete, pentru vizitatori să meargă la baie când pleacă de la templul alb. Nu pot să mă opresc din filmat, pur și simplu. Andrei a avut o răbdare de fier cu mine astăzi. Să-i mulțumim cu toții lui Andrei. Mulțumim, Andrei. Mulțumesc, chiar a fost o muncă considerabilă. Și în interior este foarte frumos, dar nu pot să vă fac... Nu pot să filmez. În interior. Mi-a zis Andrei să filmez aici pe geam. Stați așa să vedeți. Ați văzut, da? Bine. Nu știu ce s-a filmat, oricum. Mergem să mai trecem o dată podul pentru că nu am apucat să mă uit cum trebuie prima oară. Voiam să vă zic cea mai bună recomandare dacă doriți să-l găsiți puțin mai gol. În prima parte a zilei se organizează tot felul de excursii din Chiang Mai, din alte localități, persoane care vin aici. Dar acum, în partea a doua a zilei, este ora 3. Puteți să vedeți cât de liber este, pentru că au plecat tururile către localitățile de unde se află. Vai, ce gol este! Ce faci? Ai ajuns în Nirvana aici. Și o bancă pe care să te așezi. Și nu mai îmi faci poze deloc. Super. Cu siguranță imaginile nu vor face dreptate acestui loc. Este mult mai frumos în realitate. Este situat în afara orașului. Vă recomand, dacă doriți să călătoriți mai comod, să luați un Grab sau un Bolt. Aceste două aplicații au fost foarte utile în întreaga Thailandă și puteți să beneficiați de niște prețuri destul de bune, în sensul în care călătoria până aici a durat 16-17 minute, cum v-am zis, este în afara orașului Chiang Rai și noi am plătit suma de 200 de baht, adică de 24 de lei, pentru a ajunge aici cu aer condiționat, cu șoferii sunt foarte prietenoși, plăcuți, se bucură să aibă musafiri, pentru că musafiri, oaspeți, turiști,
pentru că în nord nu ajung atât de mulți turiști ca noi, să zic. Adică atunci când mergem, de exemplu, la Micul Dejun, nu mai este nimeni ca noi, european, american. În schimb, în Bangkok, de exemplu, sunt foarte mulți turiști. Nu mai mulți decât sunt ei tailandezi, dar oricum ar fi, este un oraș diversificat, o populație diversificată. Chiang Rai și Chiang Mai, orașele pe care noi le-am vizitat în nordul Thailandei, au fost de departe mult mai proaspete. Ritmul este un cu totul altul. Aici în nord, vremea este mult mai răcoroasă și mai răcoroasă, vreau să zic, de la cele peste 35 de grade din Bangkok, ajunge aici în Chiang Mai, Chiang Rai și ți se pare că 28 de grade parcă e chiar răcoare, parcă e chiar bine. De asemenea, în Bangkok este aglomerație, sunt niște cozi uriașe, o să vă arăt și dacă încă nu ați văzut episodul despre Bangkok, vă invit să o faceți. Cozile sunt gigantice. Aici, în nord, în schimb, am avut mereu posibilitatea să intrăm din prima. Chiar și aici, vedeți, Templul Alb, una dintre, eu aș spune, cel mai frumos templu care există. Nu pot să mă gândesc la ceva care ar fi mai frumos, cât este de liber într-o zi de joi la ora 3. Deci vorbim de niște ore rezonabile, nu m-am trezit la 6 dimineața ca să ajung aici și avem parte de această minunăție aproape pentru noi. Sper să veniți și voi aici, dacă ați fost, aștept comentarii să-mi spuneți cum vi se pare. Minunat loc. White Temple. Aproape. Am încheiat vizita la Templul Alb. Voiam să vă zic încă o dată, dacă o să ajungeți în Thailanda și aveți posibilitatea să veniți aici în nord, vă recomand din tot sufletul să veniți aici. Este un loc minunat. În a doua parte a zilei, nu uitați.